Haideți să ne jucăm ceva de genul live horror. Puteți să dai și pe bă, cine? Bă, da, mă speriați. Cum apăreți, mă speriați. Bă, eu uite-l, mă, și pe ăla, eu am crezut că e Granny deja. Bă, am uitat de camera asta. Bă, cine? Uite. Am găsit doar un mani. Doamne, dar mă mai speriat mulți. Bă, capucinito asas. Bă, tu unde te mai bagi? Baconule. Da, am dat. Ce-a făcut mă ăla? Ne întâlnisem cu Granny, dar nu ne-am speriat pentru că nu am văzut. Uite-l, bă, și pe ăsta înapoi, abonatul. Ce? Jucării. Eu ce jucării. La Petco. Bă, da, ești. Ia dă-mă ce jucării. Ce? Eu ce jucării. Wow. E cu acum sponsorizează patrula aia. Palete cu asta. Cu ce? N-ai văzut? Cu ce? Cu cățelușii. Era Marshall cu toți. Eu vreau cu Marshall. Cine știe cât o fi? O paletă de aia. Și de-aia de făcut baloane. Doamne, ce jurăcăi am făcut. E degeaba. Am mâncat un pic de ceapă și am și făcut jurăcăi. Oh, Doamne, nu mai pot să mănânc. Bă, era baba acolo. Care 20. Gata. S-a dus și joi. Bine, bine. Excelent. Bine e ultima zi de școală. Bine weekend. Weekend. Bă, pentru o secundă mi s-a făcut pielea de găină. Weekend. Bă, nu e așa de fricoșător. Bine că ai altă te duci la petrecere. Dar nu ne trebuie ceva mai horror de atât. Okay. Ce-a făcut, bă, că mă sperii? Atât cu tu cât și tu. Ce-a făcut? Ce-a făcut, mă, de să te spă, Crouch? Hai să urmăm, presupun. Bă, dați-vă bani așa. Ce dacă te-ai lovit? Îmi dă cu spray. Bă, ești nebuni. Ce-ați făcut, mă? Ce-ați făcut, băbiță? Ce ai făcut? Băbiță mic. Ce-a făcut? Bă, dacă vine baba aici. Ce-a făcut? Bă, vrea să intre. Dă-te pe silențios, bă. Bă, stai, bă, pe silențios. Bă, ești nebun, eu nu mă... De ce nu vrei să-i dai trenul? Nu, că-l Ce strică. faci cu el? În numai 5 minute îl strică. Ce dacă? Dă-l. Bă, dacă mă prinde... Deja nu e cine știe.
să strică repede. Porcărie. Oricum el le-a cumpărat. Și ție și ei. Nu fi. Bă, mi-e frică. Bine, nu mi-e frică. A plecat? Ce? Ce-ai, bă? Ce-ai, băbiță? Bă, ești nebun? Bă, ești nebun? Bă, unde ne-ai dus, bă? Bă, unde te-ai dus, bă? Unde ne-ai băgat, bă? Ești Unde nebun? te-ai băgat, bă? Ești nebun? Bă, ăsta e horror. Bă, m-ai speriat, am crezut că e baba aici. A. Ok, bă, și m-ai pus pe mine Mama Wanda aici. vine la tine și te mănâncă! Lasă-mă. Bă, pe bune, am găsit doar o cheie. Exact. Bă, ce? Uite ciocolată acolo. Lasă, n-ai prostiile. Uite-te și tu acolo. Bă, unde s-a dus, bă, ăla? La nebun s-a dus. Crouch, pe crouch. A? Bă, are tablou, baba. Aoleu. Bă, aici stă baba, nu-i Gata, bine. acum am terminat și cu luna asta de plată. Vine luna care vine. Acum stăm aici și câștigăm jocul. Da. Bă, dar nu știu pe unde să ies. Ah. Bă! Bă, din ce în ce mă sperie tabloul ăla. Ce te sperie? Bă, dacă mă găsește asta, eu ce fac? Mă piși pe mine de frică. Mamă, ce cutremur mare a fost. Mă piși pe mine. Da, da, dracu, dacă vine cu tremur. Haide, noi. N-avem unde să fugim. România a început cu dreptul campionatul mondial de mini-fotbal 2025. Da, da. Bă, ce m-a speriat. Bă, a apărut așa dintr-o dată. Exact. Bă, ești nebun. Bă, ești nebun. Trebuie să-mi iau după ăla să plec. Bă, dacă stăm aici, câștigăm. Bă, mi s-a blocat ecranul, ajutor. Bă, dar mă mai speriați mulți. Închideți ușa asta că mă enervați. Ce? Eu. Na, Ce? îi dădea în cap. Ia ce a făcut. S-a lovit. Pleacă proastele. A căzut pe băbuța aia sărac. Neferește. Na, ne face roboți. Roboții te va învăța. Să dai cu mopă, auzi. Cred că câștigăm. Bă! Face curățenie. Da. Bă, da, așa cum ne speriem. Făcut și piață. Ia să ies. Auzi? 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 Să ies. Auzi? Să ies. Să ies. Ia, cu aspirator. Să ies. Cu de florile. Am o întrebare. Auzi? Ce? Să ies. Ce să ies, mă? Pe joc aici, afară? Ce mai găsesc pe mine? Ce știu eu? Ce Pe zi, joc da aici? sau nu? Da sau nu? Răspunde cu da sau nu. Nu, Nu zi. știu, mă. Nu, zi doar da sau nu. Da, ieși. Stai să-l sun pe unul pe Discord. Ia ce de roboți. Alo, bă, mă auzi?
Treaba e că vorbim pe Discord, Uite primim roboți. Uite așa o să fim mesaj. roboți. Doamne ferește. Bă, da, ești ne... Mhm. Bă, ce-a fost aia? Nu arată nimic. Ok, hai. Lasă-o baltă. Bă, te-am sunat ca să... E baba. Bă, e baba aici sus. Bă, să stăm în cameră. Runda asta. Nu-ți mai faceți treaba. Face roboții treaba. Bă. Mă dau pământ. Eu ce faci? Nimic. Nimic. Să ies. Bare? E bine? Nu. Nu ieșim. E aici. Bă, nu! Mamă, ce nebun să nu-l prindă. Că dacă intră aici Granny, Hai mă, tată, stați. Atâta. nu zic că i-a dat Atâtea prins. de-astea. Reclame neasupra reclame. Mai dați și film. Mai dați nițel și să termin. Ia naiba. Ia film. Bă, iar te-a omorât. Hai mă și tu de gură. Stai pe wc acum cu telefonul. Nici nu-i bine să stai. De ce? Păi știi că faci cancer. Bă, da, lasă-mă, bă! Dacă te aude lumea, mă. Și aude lumea că stai pe wc cu telefon. Doamne ferește. Bă, dar nu mai deschideți. Ne prinde baba asta. Nu știu dacă mai deschide unul. Aoleu, ce de reclame, da. Bă, da, gata, bă, terminați, nu vă mai plimbați. Doamne, ce ai, mă? Mamă, să vii. Închide-l, dracule, că e urât. Nu. Te sperii la noapte. E, mă sperii. E, nu. Hai că mai avem un pic. Nu mai ai niciun pic. Nu mă sperii, că nu mă sperie ăsta. E, nu. Ce, doar un joc. Ce? Un joc.
Îți distruge creierii. Bă, mai bine aici decât să stai aici. Bă, mai avem... Pută, ești nebun. Nu mai da asta Trage jos. dacă faci gălăgie. Nu suport gălăgie. Ok, nu dați Ia, masa să vedem. jos. Nu mai deschide ușa că ne aude asta. Păi eu îți zic să nu mai deschizi. Du-te, fratele meu. Stau aici, poate bubuie ăsta. Jocul. 9 7 6 5 4 3 2 1. Gata runda. Mai avem o rundă din nou. Crouch. Ia uite-l, bă, pe toți rățiorii. Bă, dar... Sper că nu se spamează și... De unde? Baba asta aici, că... Mor de fric. Frig auzi. Bă, unde mă duc, bă? Pe bune. Ce aveți, bă? Ok, pe geam nu putem să vedem nimic. Băfe. Doamne ajută, Hristoase, că am scăpat cu viață. Nu. Aici. Le putem să masă? Nu, nu putem. Pută, mă sperie pe zi ce trece. Pe unde te mai spauna și tu? Că ne vede baba asta, m-a văzut pe mine deja. Vrei să te vadă? Puta, mă sperie. Sunteți cei mai proști. Puta, nu mai dați ce? Na. Na, când eu v-am zis să nu vă duceți. Că vă prinde baba. Cred că i-a prins. Mă, zicea că mă deschide ușa și mă prinde din cauza voastră. Nu știu ce vă fac. Puta, terminați, bă. Te-a prins dacă ești tântărău. Ieși, ieși. Putu, spamă. Na, că sunteți voi, tântărăi. Bă, dar ce joc horror e ăsta dacă nu ne speriem? Ce l-ai făcut? Horror e ăsta. Nu. Nici mai puțin de 5 secunde, știi, pe 1, 2, 3, 4, 5. Nu. Nu mai puțin de 5. Nu mai puțin de 10 secunde. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. S-aud. Acum. Da. Așa cum credeam, baba. Păi bine că îmi poate de... Care mai e aici? Na. Asta trebuia. Na, zi-te. 3, 2, 1, 3, 2, 1, respawn. Exact ce ziceam. Închideți bă ușa asta, că mă doare cap. 3, 4,
5, 6, 7, 8. Ieșim. Nu mă interesează cum aprinde. Tehnologia. Bravo, bă, că ești tu de... Hai să... Na! Știam eu de ce m-am băgat aici. De ce? Știam eu de ce. De ce? Că era baba aia acolo, o văzusem. Uitasem să închid ușa și l-a prins pe ăla. Bă, da... Știam eu de ce rămân acum în cameră. Pentru că simt că baba este pe aici. Simt eu chestia asta, nu înțeleg de ce. Adică dacă eu am văzut-o cu ochii mei, adică și voi ați văzut-o. Da. Băi, nașpa că nu putem să ne băgăm în dulap. Nu putem. Stai să ghicesc, acum o să vină să-l omoare pe unul. Deschid ușa. Mă duc în cameră. În asta. Și în... Ce-a zis de Granny? Hai, trage-mă de gură. N-am înțeles. Oh. Stai să ghicesc. E baba pe aici. Știam eu de ce m-am băgat aici. Și încă știu de ce, că n-am jump. Bă, frate, de ce te bagi, bă, tu mereu masa, iurito? Ok. Primul joc... Nu, m-a dat. Primul joc nu m-a dat pe spate. Mai ales că acum ne jucăm Doors. Da. Cel mai horror joc din tot jocul ăsta. Asta e cel mai horror. Credeți-mă și nu vreți să știți cât s-au speriat în acest joc. Unu Live Horror. Bun venit. Așa mai spun și eu live horror. Bă, dacă nici ăsta nu face măcar 10 vizualizări, jur că eu nu mai postez horror. Sau Roblox. Confirm. Ce? De hotel. Bă, ce plouă afară. Bă, cum a fost? De hotel. Deci cum sar eu ca să mă duc până acolo? Aici. Aici am găsit-o. Oh. Nu trebuie să...
Ce dracu mai faci, mă? Nu v-a săturat de meciuri de-astea. Faceți noi din farpări. Când nu câștigați. Aoleu. 5. 5 asta? 5. Pămusi, auzi. Ăla care a fost la petrol. Lasă-l. Da, vrea să-l vândă. Ia uite, mă. După ce că e jucătorul tău. Ce dracu l-a luat? Ăsta e? Cine? Care? Musi ăla. Și ăsta? Stai un pic, ce? Nu Care? l-ai văzut, bă. Are numărul 29. Nu, de ce s-a dus la niște gunoaie, dar în fine. N-am să țin cu steaua vreodată. Simt că vine cineva. Dacă e de bani, ce vrei? Să-l vândă. Mai bine îl vindea lui petrolul. Nu? E chiar horror. Îmi place Roblox. Am să mint. Ok. Oh. Pă, bine ce-a făcut. Ha, a dărâmat. A uitat că a fost pară. Ha, ha, ha. Ai văzut ce ai făcut? Ups. Tocmai despre. Oh, aici s-ar putea. Bine! Poc! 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 Așa-i face lui Mihai, dar a rămoțul tău. De ce l-ai făcut să plângă? În loc să vă iubiți, voi vă certați. Ca chiori. Rush. Nu. Ce oață e asta? Asta și la mine. Când zic că îmi place Roblox, chiar îmi place. Bă, trebuie să...
Hai să oprește și Dors. Bă, nu ne-a speriat deloc pe live-ul ăsta. Bă, dar oare ce urmează? Oare ce urmează? Job of Backrooms. Ia. Care trage, mă? De acum vorbesc cu un prieten pe Discord. Care nu puteți vedea că e pe laptop. Birit Panda. Cine mă nuciu? Ce... Cine-s mă ăștia că mă enervează deja? Nu-i pasă o bă. Pui care trage, bă! Care e ăla? Bă, ești nebun, ești dus cu... Bă! Bă, las eu. Cine, bă? Bă, frate, dar tu le-ți nebun. Bă-i horror, fugi. Să zicem că mă sperie. Nu mă sperie nimic. Nimeni și nimic nu mă sperie. Bine, mai puțin Dors, care mă sperie foarte tare. Dacă le vedeam pe așa acolo, cred că mă speriam de măsărea inima din piept. Bun. Sunt oameni pe aici. Bă, după ce am fost la Vâlcea. Ce? Ce mă ăsta, Granny? Ia. Banca asta. Eu de ce n-am pistol? Bă. Hai și cum m-am pușcat cineva. Ok, am și nevoie de un pistol în primul și în primul rând. Bă, dar nu mai trageți, bă! Bă, pistol. O, populei. Bă, nu auziți! Bă, vreau și eu un pistol. Vreau și eu un pistol. Cum? Cam. Ce-a trecut, bă, că nu mă sperie. M-am jucat o oră jocul ăsta și mă sperie. Hai Game Pass. Hai după ăla. Ăla cred că știe cel mai bine. Bă, unde te... Bă, după mine nu mă lași.
Vă văd. Ia, mergem după Andrei. Presupun. Bă, Andrei, tu știi mai bine că tu te joci de un an. Jocul ăsta. Nu știu cum pot să te urmăresc eu și eu. Silent. Deci prea rapid. Care trage, mă? Și-a făcut. Dar nu pe acolo, bă. Ready, steady, respawn. Respawn. Bă, înfricoșător și backrooms. Eu pe am crezut că e un joc doar așa. Bă, e un joc în care da. E doar backroom și na. Ce m-am plictisit. Nu cred că facem față. Stitch horror. Asta mă să... Ieri n-am văzut că era spartă aia. M-am realizat că la 8:30 începem jocul horror, pentru că acum am găsit altul mai mișto decât horror. Știu, e live horror, dar brr, patapim. Mână capelul Peter Wesley. Brr, patapim. Mână capelul Peter Wesley. Brr, patapim. Brr, patapim. Brr, rani. Ok. Brr, patapim. Ok. Se scurge timpul, se vede. Se vede. Prindem rampa. Sărim pe aici. Sărim aici. Ocolim astea. Sărim pe asta și ne-a scos. Oh. Au făcut accident ăștia. Oh. Aoleu, Aoleu. Bă, tu ai văzut cine a ales? Ce ai ales? Aoleu. Oh, da, yeah. Am obosit. Aoleu. Nu mai pot. Aoleu. Ce ai făcut pe acolo? Până nu Nimic, ce? Ce zice tactul? Ce zice tactul, mă? Nu vine și el mai devreme? No. Tot la 11. Ok. Mamă, ce obi. Mișto. Mă, e prea mișto ca să nu-l joci, frate. De nu? E prea mișto ca să nu-l joci. Trebuie să termin în astea 4 minute, adică... Oh, mai era cât pe aici să mă duc. Ce nebun. Băi, ești nebun. Ce de reclame să dă. Băi, ești nebun. Dacă te dai cu capul de asta, cred că mori. Instant. Du-te cu skateboard-ul. O... Scamă.
Pe cine ai votat? Eu spun pe cine. Pe cine? Pe Simion. Uite că l-ai votat pe Simion, eu nu zic pe cine. Hai bă, zi că eu ți-am zis. Nu vreau doar să aflu de la tine, adică... Oh, Sketcher. Finish. Upgrade. Upgrade. Trecem la nivel. Ai început să cânti? Nu? Aoleu, uite la pe inimă. De ce? Păi nu știu. Sari. Înceapă mai mult ăsta, cum zice, operația. Mă doare. Hai. Bă, dar nu e bună de nimic schema asta. Vreau să pic, că am văzut o schemă. Oh, n-am reușit tot. Fac pe aia pe bară. Am reușit să fac pe aia pe bară. Game Pass. Bă, nu trebuie să sar. Aproape. Așa. Simon, braturul 2 înapoi. A început ca... Doamne, ferește. Hai. Că îl terminăm iar. Oh. Da, cred că mai avem un minut, 5 minute. Oh, nu terminăm. Ne ducem înapoi. Uite cu Gigi Becali. Dacă ține cu Becali, eu nu-l bag în Cu seamă. Simion. PSD și PNL. PSD și PNL. Cum să le duce PNL? Am dus. Bă, și cam asta a fost și live-ul nostru.